Hei dragilor, sunt eu, Adelina Vlogărița, și astăzi vă voi arăta cum vă puteți distra pe Roblox. Și în caz că nu aveți jocul și vedeți acest video, vi l-aș recomanda să îl instalați, pentru că este un joc foarte amuzant. Să începem. Aș vrea în acest video să vă arăt cum ați putea să vă distrați la waterpark, care mi se pare cel mai amuzant nivel din acest joc. Așa. Ok. Aș vrea în acest video să încercăm să ne dăm pe toate topoganele. Așa. Ok. Nu știu dacă vă fi să mai întâmplat, dar eu ieri m-am jucat Roblox și m-am dat pe topoganul ăsta albastru și într-un fel nu știu cum, dar barca s-a blocat în topogan. Apoi o fată iarăși a luat o barcă, apoi un băiat iarăși a luat o barcă și topoganul se blocase. Nu știu dacă vă vi s-a mai întâmplat asta, dacă aveți acest joc, dar dacă vi s-a mai întâmplat, vă rog să-mi scrieți în comentarii. Ok. Așa. Să vedem. După cum vedeți, la unele topogane, barca nu se vede așa bine. Cum nici el topoganul ăsta roșu. Este un topogan roz pe care o să ne dăm, doar că la barcă e un colac și nu se vede deloc. Nu știu dacă voi aveți acest joc și v-ați jucat pe Aquapark și ați observat că nu se vede barca la roz, dacă v-ați dat pe el. Dacă da, scrieți-mi în comentarii. Deci, am dat pe ăsta albastru, galben și roșu. Ok. Trei, doi, unu. Go! Și îmi pare rău dacă nu mă auziți prea bine, doar că nu pot să vorbesc mai tare pentru că am vocea răgușită. Ok. Și dacă vedeți, aici este o scară, iar aici o scară care, dacă sunteți atenți, o să observați și voi dacă aveți jocul, care duc la topogane diferite. Scările astea. Așa, ok. Mai întâi aș vrea să începem cu această scară. Aoleu! Am căzut de sus. Așa. Aici este un topogan roz și topoganul ăla de care v-am zis că vedeți că voi vedeți vreun colac. Eu nu văd, de-abia cum se vede puțin că m-am așezat cu el și bate puțin lumina. Vedeți? Așa.
Și aici jos, aoleu, aici jos poate vă gândiți că coborâm direct jos, dar nu, aici mai este un topogan verde. Așa, 4, 3, 2, 1, go! Așa. Deci, da. Și dacă aveți jocul, aș vrea să-mi scrieți în comentarii care este nivelul vostru preferat din Roblox. Al meu este acesta și de aceea am vrut să mă joc pe el în acest video. Dar voi, dacă aveți acest joc, aș prefera să-mi scrieți în comentarii care e preferatul vostru, ca să le încerc și eu și poate o să pot să mai fac videouri cu acele nivele. Ok. Așa. Aici ăsta albastru mi se pare cel mai plictisitor topogan. Dar am promis că mă dau pe toate topoganele, adică trebuie să îl includ și pe ăsta. După cum vedeți, da, chiar este foarte plictisitor. Așa. Cu butoanele astea, dacă apăsați aici pe săgeată, sunt niște chestii cu care să vă teleportați. Doamne! Să vă teleportați, să vă așezați, să vă ridicați. Da. Tot felul de butoane. Mie până acum nu-mi plăcea acest joc, dar la un moment dat am vrut să-l încerc și acum îmi place foarte mult. Așa. Acesta este topoganul meu preferat. Sper că v-ați dat seama de asta. Uitați, dacă veniți aici pe scări, puteți să vă cumpărați ceva, dar eu nu vreau să-mi cumpăr nimic deocamdată. Am ieșit puțin din joc pentru că am vrut să văd aici dacă mai merge la screen recorder. Dar acum continuăm la Aquapark. Așa. Waterpark, Aquapark. Le încurc. Deci aici am rămas. Așa. Da, se pare că poți sări balustrada doar de pe scări. Deci m-am dat pe topoganele astea de aici. Acum să mai vedem și alte topogane. Doamne! Acesta roșu și alb, și dacă vedeți mai bine, este unul alb aici mai scurt și unul alb acolo, aici mai lung. Așa.
Roblox e un joc foarte distractiv. Poate că pentru unii vi se pare plictisitor sau nu merge sau că da, dar e distractiv. Ce s-a întâmplat aici? S-a blocat. Da, îmi pare foarte să închid jocul și să-l deschid. Pentru că nu știu, chiar nu știu ce s-a întâmplat acolo. Așa, Waterpark. Ok. Deci, pentru că nu știu ce s-a întâmplat mai devreme, nu mai dăm o dată pe top anual, pentru că da. Și lângă acesta roșu e un topogan alb mai scurt. Că acum am avut șansa să vă arăt mai de aproape. Ok. Deci nu știu, chiar nu știu ce s-a întâmplat mai devreme. Sper să nu mi se mai întâmple niciodată. Ok. Așa. Cred că ne-am dat pe aproape toate topoganele. Adică după ce ne dăm pe ăsta roșu, mai rămân după aia 3 topogane. Cred. Așa. Păi da, ne-am dat pe alea. Da, mai rămân 3 topogane. Ăla alb lung și dacă aveți jocul, cred că știți că mai este și o căsuță în copac, lângă care mai sunt 2 topogane, unul verde și unul portocaliu. Așa. Aoleu, ce-am făcut? Și aș vrea să-mi scrieți în comentarii și dacă aveți jocul și știți nivelul ăsta și vă place. Ok. Așa. Aoleu, iar am făcut chestia aia. Ura! Bine, și mai avem să ne dăm pe 2 topogane și după aia așa, ok. Așa. După cum vedeți aici o mică junglă. Da, aici sunt topoganele alea despre care v-am spus. Despre care v-am povestit. Dar mai întâi aș vrea să vă arăt căsuța în copac. Căsuța în copăcel. Așa. Aici este casa în copac. Nu e prea mult spațiu, dar eu când mă joc la nivelul ăsta nu prea vin în casa asta din copac, pentru că nu prea ai ce să fac în ea.
ce e aici? Un stand cu limonadă și se pare că limonadă. Ok. Nu știu, n-am jocul ăsta de mult timp. Nu știu cum se arată chestiile. Să-mi scrieți în comentarii dacă voi știți sau dacă se poate sau dacă... Da. Mai întâi aș vrea să ne dăm pe ăsta verde, pentru că la ăla portocaliu este ceva mai special și aș vrea să păstrez pentru final. După cum vedeți, nici aici nu se vede prea bine barca, doar din față, așa. Da, acum se vede mai bine din cauza luminii, că vedeți că parcă bate o lumină în topogan. Iuhu, ura! Bine. Așa. Ok. Așa. Mai avem să ne dăm pe un topogan. Da, ați văzut acolo zona aia transparentă? Aia era surpriza. Nu știu de ce, dar mie mi se pare tare într-un fel. Păi... Și am dat pe toate topoganele. Sper că v-a plăcut acest video. Vă rog să dați like, subscribe, să vă abonați dacă n-ați făcut. Și nu uitați să apăsați pe clopoțel. Și dacă mai vreți videouri din astea, vreau la acest video să strângem 20 de like-uri, da? Bine, cam atât a fost pentru azi. Vă pup și vă iubesc. Pa!